Salut tuturor, sunt Easy și astăzi am să vă prezint un nou produs pe care l-am la unboxing. Și anume, am aici pachetul, mi-a ajuns azi dimineață de la Amazon și să scoatem produsul. Aici au băgat cei de la Amazon o factură și aici este produsul. Este vorba despre o carcasă Ultra Hybrid Crystal Clear, pardon. Și să scoatem produsul din țiplă. Ok, nu mai avem nimic. Aici avem un card micuț cu codul să ne asigurăm că este original. Spigen. Și aici avem produsele, nu doar produsul, deoarece este vorba de o folie Ultra Crystal inclusă în pachet. Este o folie normală, PET. Este foarte tare că au inclus așa ceva. Ok. Și aici avem carcasa cu două, cum să le spun eu, patente, să zic așa, de culori care le pot pune pe spatele carcasei. De exemplu, hai să zicem asta cu rotițele astea. Ok, se pune pe spate și telefonul după aceea. Ok, este bine de știut că carcasa are două folii, spune și aici, Protect Film, Remove Before Using. Una pe interior, iar alta pe exterior. Ok, cel mai bine este să le dați jos, deoarece afectează foarte mult claritatea. Este una Crystal Clear, ceea ce înseamnă că se vede ca prin geam, foarte clară. Să încerc să dau jos cel din interior. Și plasticul care este pe spate este unul tratat oarecum și nu se zgârie la fel de ușor ca altele, așa că fără nicio problemă puteți să-l dați jos și pe cel din spate, dacă o să reușesc. Ok, în sfârșit am reușit. Este foarte greu să o dai jos, deoarece este foarte bine lipită. Și acum să o dăm jos. Aceasta este folia. Ok, și cea din interior acum. Aceasta de pe interior puteți să o desfaceți foarte ușor de aici, de la locul camerei, să băgați degetul așa și să trageți. Cea de pe spate, cel mai bine este cu un ac de siringă, să băgați chiar sub folie și să ridicați chiar puțin. Ok, deci carcasa este extrem de crystal clear, cum spun ei, de clară. Nici un pic nu ia din claritatea materialul pus în spate. Ok, să punem un pic jos. Bun, acesta este telefonul iPhone 5s la care am făcut unboxing pe canal. Deocamdată, până acum am avut această carcasă de la Odoio. Este o carcasă destul de bună. Are o tentă albăstruie așa, prin care se vede dacă este dată jos. Este foarte subțire. Ok, să scot telefonul din această carcasă. Așa, am la el folie și pe spate, dar dacă îmi pun această carcasă, cu siguranță nu o să mai am nevoie, așa că probabil să o dau jos. Ok, să pun telefonul în ea.
Am uitat să menționez că această carcasă are tehnologia Air Cushion și anume pe colțuri are oarecum niște locuri goale care atenuează loviturile în caz de cădere. Ok, aici scrie Air Cushion Technology, cum am spus, nu știu dacă se vede, așa. Iar butoanele pot spune că sunt foarte, foarte tari. N-am mai văzut genul ăsta de butoane la nicio huză pe care am avut-o. Sunt așa mai pătrățoase și perfect puse pe butoanele telefonului. Sunt așa mai pătrățoase puțin, dar dau un feeling foarte bun, răspund foarte bine. Ok, la butonul de mute switch se ajunge foarte bine, nu este nicio problemă. Ok, camera din spate este, locul pentru camera din spate este chiar foarte spațios, pot spune. Și la un telefon, de exemplu 5S, nu afectează deloc blitzul Dual LED. Ok, se vede foarte bine în spate, pe margini, în partea de sus este butonul de power, răspunde foarte, foarte bine, scrie și PWR de la power, extraordinar, mi-am dat seama. Ok, și ce pot să spun? Arată foarte bine, nu cred că o să folosesc eu aceste două folii pentru partea din spate care acoperă spatele. De aceea mi-am și luat această carcasă, pentru că îmi place foarte mult cum arată telefonul și nu vreau să îi ascund frumusețea. Și aici spune că cum se instalează și de asemenea că poți să-ți creezi chiar tu aceste patente, aceste folii de spate care poți să pui forme și anumite chestii. Ok, acesta a fost unboxing-ul meu de astăzi. Dacă v-a plăcut și v-a fost de ajutor în alegerea unei carcase, vă rog dați un like, share, subscribe și până data viitoare, salut!